lângă tine. 11 mai 2025. Gladiatorii cu Nova. Nova, da. Nova București. Apa Nova. Apa Nova. Aceeași sală a facultății de construcții. Vino lângă mine aici, ca să spui echipa. Portarii. Micloș, bătrânul, jucătorii. Bertea, Silviu, Popa, Vlad, Ștefan, Mihai, Baciu și nu știu dacă am uitat pe cineva. Nu cred. Și Coco. Cam subțire O lotul. rezervă avem și la portarul rezervă. Atât. Subțire lotul. Suntem cam subțiri, dar nici adversarii nu au Nici ei nu. nicio rezervă. Nicio rezervă. Să sperăm să câștigăm meciul. Nu ne uităm. Ce părere ai? Ce știi despre Nova? Că tu te documentezi. Se pare că doar cel mai înalt de la ei, cel cu barbă, 87, e mai bun. Aha. Din informații. Din informații pe sursă, Pe sursă, da. Așa. În rest nu prea văd. Hai băieții! Mamă, greu. Greu de filmat. Dacă mai aveam un băiat pe rezervă, era mai bine. Da? Să sperăm să nu avem probleme. Nu contează, nu ne uităm în clasament, că n-are rost. N-are rost, nu? N-are rost, nu. Ăsta ce e? Optim? Nu, Acum? nu, e ultimul meci din Campionat, din campionat, regulat, da? Nu începe. Am înțeles. altă Și ne-ar afecta într-un fel... Depinde, s-ar putea să urcăm. Dacă Să câștigăm. Urcăm, dacă câștigăm, da. Depinde de cum să fac celelalte. Și celelalte manevre. rezultate. Mai sunt și niște manevre aici, miros așa, dar Miroși, da? nu ne interesează. Cine e mai bun să câștige. Bun, Bravo, Ștefan, bineînțeles. Bravo, Ștefan, 1-0, să fim atenți la tabelă. Foarte bine. Să fim atenți la tabelă, asta e toată treaba. În rest, să ne vedem de joc, să nu luăm cartonașe. Eliminării, da. Să fim foarte Da, atenți, că cartonaj n-avem- roșu e nasol. Da, aici e o problemă mare, de-aia și... Bine, Baciule, bine. 7 metri, apărare Seliceu. 7 metri a fost? Da, da, apărare Seliceu. Deci, 87, care trebuie... Hai, Micloș! Te văd! În minutul 1 și 10 secunde au înscris din 7 metri cei de la Nova. Asta e! Gol turcesc! Gol turcesc, da, gol turcesc, nu nimic, Alex. Bine, Alex, hai! Hai, curaj, că se poate, să-i o găsim. Cornel? Uite mă că și ea o rezervă. Au o rezervă, da? Da, au și o rezervă. Da, trebuie ținut 87 ăsta neapărat. Ăsta e, a? Da, da, el e cheia. Bine intrat, Bine. forță. 2-1 pentru Nova. Hai băieți, eu simt că se poate, să știi. Asta e! Ajută. Nu așa, nu așa, nu așa. Extremele nu și-au intrat în unghi. În unghi. Încă nu au reglat unghiul. În continuare 2-1, minutul 2 și 25 de secunde. Gladiatorii. Forțare corectă. Hai. Am așa un sentiment că putem câștiga meciul ăsta, să știi. Da. Adică nu e misiune imposibilă. De scos din competiție nu suntem. Nu. Asta e! Faul, pas și faul. Hai cu gol acum. Hai cu gol! Băi, nu gol acolo, gol dincolo. Bine, mă! Bine, Micloș!
În continuare 2-1, minutul 3 și 20 de secunde. L-a căutat pe Ștefan, a luat galben adversar de la... Da, fără 7 metri, 9 metri. Da. Hai băieți, hai! Asta e! E bine! Bravo! Hai! Bine, Silviu! Bine! 2-2, minutul 4. Cu fața! Cum mă 3-2? 2-2. 2-2. Bine să fim atenți la tabelă, într-adevăr. Hai că a fost frumoasă combinație, recuperare și... I-am prins după picior greșit aici. Bine! Hai! Hai, Popa! Bine, Popa! mă! Ce frumos! Bravo! Aici tindem... 3-2, minutul 4 și 30 de secunde, gladiatorii cu Nova. Da, o retragere foarte grea, totuși e bine, avem un câștig aici. Da, da, să jucăm rapid. Dacă suntem atenți să jucăm rapid și pe contraatac repede, Popai pe fuleu, e bine. să tindem. Hai! Corect? Asta e! Du-te, Ștefane! Nu-i nimic! Da. Minutul 5, 3-2 pentru gladiatorii cu Nova. Hai băieți, deci ați văzut că se poate, da. Au ratat și cu barea aia. Nu, și-au recuperat încrederea, gata. Da. Și au văzut că îi surprind imediat pe contraatac. Aici e problema. Aici e problema. 87-le. Noi cu ei avem doar o problemă cu 87-le. Ei cu noi au mai multe probleme. Hai! Hai, frate! Bine, mă! Bravo! 4-3, minutul 5 și 45 de secunde. Nu, de fapt, nu e Vlad, Coco. Coco, mă, ce ai cu Vlad? Nu-i lua meritul omului. Da. Vlad lipsește. Bine. Bravo! Bravo, hai! 4-3 în continuare, minutul 6 și 15 secunde. Popa! Baciu! Baciu! Ba! Băi, ce dracu, nu poartă așa, băi, baciule, băi. Ia poartă-mă, poartă, nu așa, mă, că ratele... În continuare, 4-3 pentru gladiatorii noștri. Minutul 6 și 35 de secunde. A intrat, da. Hai! Hai băieți! Hai, băgați o schemă! Bine, Ștefan! Bă! Ce a pus-o, la vânt cu i-a pus-o. Bravo, Ștefane! Ai sinucis pe aia în genul. 5-4, Da, 5-4, minutul 7 și 25 de secunde. Hai, fără gol, fără gol. Atenție. Deja pe pivotul ăsta știe să scoată 7 minute. Da. Și galben pentru Baciu. Nu e nimic asta. Da, nu-i nimic, îl avem pe Micloș. Hai, Micloș! Bine! E foarte bine. 87-le, ce spuneai tu? Iată că nu e perfect. Iată că poate și el rata un 7 metri.
Bine? Eu zic că schema noastră... Hai! Bine! Bine! Bravo, Silviu, Schema bravo, noastră Ștefan. câștigătoare e Popa, Coco și Ștefan. Dacă știe să văd, Da. dar să o bage, să știe. Minutul 6-4, minutul 8 și 15 secunde. S-ar putea să fie mai bună la acolo. Aici e să mănânc cu pâine aici. Da. Aha, am înțeles. Acolo nu se, e mai greu. E mai greu acolo. Dar se închide bine acolo. Galben și pentru Ștefan. Să fim atunci să nu luăm nimic. Da, Se poate. da. 6-5, minutul 8 și 45 de secunde. Stăm și prost cu rezervele. Aici e problema. Bine, mă! Bine, Coco! Hai, băieți! Nu merge pe pivot, nu avem pivot. N-avem. Nu avem deloc. Jucăm pe ce putem. La pivot nu. Hai! Du-te! Bine, mă! Da, aici e pâine de mâncat. 7-5, gladiatorii cu Nova, minutul 9 și 40 de secunde. Hai că sunt alte blonde, fii atent că e bine. Să-mi cerc, hai că e bine, hai că e bine. L-a băgat bine aici în semicer. Bravo! Hai băieți! Nu, mă, nu merge așa, nu aici. Hai, lasă că e bine, hai, lasă că e bine. Că a dat cu forță. A sărit ca din gard, din... Baci nu de pivot, el e de apărare, e bun. Da, e bun pe apărare. N-ai cu cine să baci, momentan. Iar că n-ai. Eu merg pe tripleta noastră. Da. Popa, Coco și Ștefan. Da. Și Silviu s-a înșirubat bine pe extremă. Oh, de gât, e de gât. Mamă. Cravașe. Cravașe, a fost cravașe, da, de gât a fost. Direct s-a văzut. Hai cu gol acum, că acum se prinde pe moment. Da, a luat de gât. Da. Imediat a observat arbitru, bravo. Ia uite, Bine! Bravo! Bine, Ștefan! Bine! Deci la tabel 8 e bine. 8-5, minutul 10 și 52 de secunde după o paradă extraordinară a lui Micloș. Bravo, Micloș! S-a desfășurat un atac fulgerător prin care Ștefan a reușit să marcheze. Corect. Scorul de 8-5. Bine! Silviu! Du-te! Bine! Aproape bine! Bine, nu e nimic, bravo! E făcut aici, Da. 8-5 în continuare. E bine că îi surprinde pe călcătă. Da. Aici e bună. Da. Doar să știe să transmită pasele. I-a luat brațul. I-a luat. Afară! I-a luat brațul. Ce să facă, mă, și el? Bine că n-a venit 7 Da. minute. Hai, poate scoate pasta. Hai. Luați-o pasta. 8-5 în continuare, minutul 11 și 45 de secunde, Nova în atac. Bine, Ștefane, bravo, Popa, bravo, așa. Acolo e problema. Aici.
Da, l-a dat. Același pericol, 8-7. Ți-a zis că e bine. Scorul 8-7, minutul 12 și 20 de secunde. Aici s-au negreșit. Au ratat mult ai noștri, să știi. au ratat mult Cel aici. puțin 4. Au ratat și Da. Dar bine, la noi a fost sportare. Hai, bine Ștefan. Bine, Alex! Să înșurubase bine, da. Ieși! Ah! Cât e? 8-7, nu? Minutul 13. Hai, băieți! S-a prins. Da. 13 și 15 secunde. Scorul 8-7 pentru gladiatori. Nu avem rezerve deloc, adică pe ceea ce trebuie. Da? Ei gata, au intrat în formație completă. Uite, vezi? Da. 8 egal, minutul 13 și 35 de secunde. Hai, băieți! Da. Bine, Baciu! 27 la joacă bine, foarte bine iese. Apărarea iese la intercepție. Ai grijă să nu... Asta e! Vreau să intru, mă, Bertea, mă. Încă nu și-a intrat în meci. E dăduse bine. 8-8, minutul 14 și 15 secunde. Era bine dacă scriam la faza asta. Pentru că Nova sunt pe un fond ascendent de încredere. Bă! Hai, gata, nu nimic. 9 pentru Nova. Ia să vedem, s-a schimbat portarul, nu nimic. Bine, Alex! Nu avem acolo jucători pe centru, pe pivot. Nu, Pivot. acolo. Suferim pe pivot. Suferim acolo, mulți. Hai, Alex! 10-8, minutul 15 și 18 secunde. Da, le trebuie punctele și lor, într-adevăr. Păi nu e și egal în avantajul. Bine, Alex! Gata! 10-9 pentru Nova. Minutul 15 și 50 de secunde. Am scris Alex. Deci înseamnă să ai jucători suspendați? Sunt. Bine! Bă, a scos-o, ce să faci? 11-9, minutul 16 și 15 secunde pentru Nova cu gladiatorii. Pe Ștefan l-am luat om la om, fii atent. Bine! Hai, băieții! Deci l-au închis pe Ștefan. Acolo e toată treaba, da. Acum știi pe ce mă bazez? Pe Popa. Pe Popa și pe Coco. Bine, Coco! Bine, mă! Ți-am zis, mă, Coco! 11-10, minutul 17 al primei reprize, gladiatorii cu Nova. Hai că s-a mișcat bine schema. Pe recuperare
din două pase s-a înscris. Bine, Bine, mă! bravo! Ce paradă, ce paradă! N-a văzut, că vrea aici, se retrage greu aici, uite aici, se retrage greu aici. Da. Nu, n-am mai avut ce face. Poți, Alex! Băi, ce faceți, băi? 12-10, minutul 17 și 40 de secunde. Reflectez de la de începători. De începători, băi, Hai, băieții! Bine, mă! Bine, Coco, bravo! Simt că astăzi e ziua Coco. Să vedem, Meciul să Coco. dea Dumnezeu, să vedem. 12, 11, minutul 18 și 10 secunde al primei reprize. Nova conduce pe Gladiatorii. A călcat. Bine, bătrâne! Bine, bătrâne! Bravo, Alex! Bravo! A ieșit Coco și a intrat Mihai. Da, uite, n-are cine că se joacă acum fără Ștefan. Bine, bătrâne! Bine, bă! Hai, te-ai scos, păpii, bă! Te-ai scos, Gata. bătrâne! Hai că te-ai scos, ai arătat ce știi! 12, minutul 19 al primei reprize. Gladiatorii cu Nova. Ah, și a fost acolo. 13-12. 13, mă, așa. Da, e bine, mă. Hai, băieții, hai, mă, că... Deci, nu e grea echipa asta Nova, nu e grea. Nu avem noi jucători cum trebuie. Nu așa, mă. Dacă ne dă la mișto, Da. la mișto ne bate ăștia. 14-12, minutul... Ce faci? Să trăiți, să trăiți. Aici, da, mă. Hai, băieți! Hai, Coco! Hai! Bun. Asta ne bate greșelile astea. Da, Pe greșelile noastre. da. Da. Nu e... Su, time-out cerut de Gladiatori, scorul este 15, mă? 15, unde te duci? Băi, vină, mă, cu a. 15-12. Ăsta nu e meci de pierdut. Doar pe concentrare e problema. Hai, băieți! Să sperăm că s-au întors din time-out cu noi strategii. Cel mai important de a greși mai puțin, pentru că scorul doar din această cauză este 15-12.
Hai. Mai multă atenție, mai multă atenție, mai multă atenție. Hai, Popică. Bine, mă! Marcă înregistrată, bravo! 15-13, minutul 21 și 15 secunde, prima repriză. Nova cu Gladiatorii. Popa, da, marcă înregistrată, bară gol din extremă. Hai! Hai, Bertea, du-te! Bine, mă! bine, bravo! 15-14, hai că s-a văzut o revigorare după time-out-ul cerut, da. Bine! Asta e! Hai că sunteți pe un val de încredere! Hai, băieți! Ușor, ai grijă! Hai, 15-14, minutul 22. Nu că nu-i simt mai buni ca noi. Doar că au fost mai atenți, au greșit mai puțin, atât. Păi atât, să nu mai greșesc, le dai... Le dai posibilitatea să treacă în avantaj. Asta e, mă! Bine, mă! Ce frumos! Bine, Coco! Bine? Asta e, băieți, hai! 15 egal, minutul 22 și 35 de secunde. Au înțeles că trebuie să se concentreze mai bine? Bine! Hai băieți, da. Hai să dăm de la hai să dăm. Nu, problema știi care e? Nova a crezut că sunt peste și acum sunt un pic debusolați. Să vedem. Adică cel puțin la fazele astea s-a văzut că a fost un șut de disperare, de nervi. Gata, uite, a luat, da, corect. Hai să luăm avantaj, hai. Suntem Minutul 23 și 16 secunde. Și Nova are un eliminat, numărul 9. Deci jucăm în avantaj. Hai că e o posibilitate să ne detașăm. Bă, nu așa, bă, Alex, bă, nu cum mă, cum să... Bă, ce-am pierdut-o, băi, frate, nu se dă așa, mă. Ei acum nu se grăbesc că sunt în jucători mai puțin. Păi, da, mamă, ce slabă ați dat pe asta. Nu trebuie așa. Da. Dacă nu este la el, nu. Da, trebuie și la el. 16-15 pentru Nova. Minutul 24. În inferioritate numerică a reușit să înscrie. Trebuie să înscriem neapărat! Bine, mă! I-a făcut din glezne. Este că s-ar putea să-i păcălim, să-i ducem în partea asta. Și toți trei s-au dus în partea aia. Încolo. Și ai rămâne liberă partea dreaptă. Centru, a rămas bine lui centru. 16 egal, minutul 24 și 25 de secunde. Hai să nu luăm gol, băieți, la faza asta. Caută în atac, hai! Da. Du-te, Ștefane! Bine, mă! Din punte i-a făcut. Da, i-a scos din bașcheți. Bravo, Ștefane! 17-16 pentru Gladiatori, minutul 25. Hai! A dat intenționat. E și asta o tehnică, nu? Bine.
Bine, Vaciule, bine, așa, da. Sunt și ei gata în formație completă. Hai. Asta sunt. De ce s-a bătut ăla acolo? Da, mă? Da. S-a bătut tare acolo. Bine, Aoleu. iar i-a dat. Mamă, e a doua oară Baciu, mă. Trebuie să stea mai mult cu... Da. N-avea rezervă. Da. Dacă mai e una, e de tot, hă? 17 egal, minutul 26. Mai poate reuși să dea gol acum. Nu că poate, trebuie să dăm gol. Nu. Asta nu se știe. Ăsta a zguduit Paengenul, clar. Da. 18-17 pentru Nova. Hai! Nu cred așa ceva. Nu cred așa ceva. Minutul 26 și 55 de secunde. Bara lui Silviu. A împiedicat scorul să fie egal și a rămas în continuare 18-17 pentru Nova. 19-17 în minutul 27 și 15 secunde. Mai repede, uite, șaptele abia revin. Da. Dar așa, sunt în minus 1. Nu ai ce să... Hai, Coco. Bine, mă, Coco, mă, bravo. 19-18 pentru Nova. Minutul 27 și 40 de secunde. Frumos a dus, bă, frumos. Da. Frumos. 20-18, minutul 28. Nu, e... Menajăm pe Baci acum. Da. Acolo se apără foarte bine partea aia. Hai, uite-l pe Coco acolo. Hai, băieți. Nu voie, trebuie să-o dai, nu. Ai. Nu cred așa ceva. A zis de la portar. Mai sunt 4 secunde și intrăm în ultimul minut de joc al primei reprize, scorul 20 la 18, nu? Pentru Nova. Nu e un scor mincinos, dar e doar vina noștri, da. Aici a fost picior. ...21-18. Hai, Ștefan! Mai sunt 20 de secunde din prima repriză. 15.
22-18, da. Hai, Popica! E bine. Scorul la pauză 22-18 pentru Nova cu Gladiatorii, astăzi 11 mai 2020. Începem repriza a doua. Gladiatorii cu Nova, scorul la pauză 22-18. Pentru Nova. Dacă mă întreb pe mine e mincinos, dar greșelile personale, individuale ne-au costat diferența de 4 goluri. Eu tot cred că sunt o echipă de bătut Nova. Hai să sperăm că a doua repriză care a început acum va demonstra teoria mea. Da, să sperăm. Mai spune o dată jucătorii, te rog. În poartă acum e bătrânul. Bine, bătrâne, bravo. Bine, hai că asta a dat încredere. Bine! Și începem cu gol în secunda 40 și scorul 22-19. Nu poartă, bă, bătrânul. Mai repede echipa. Micloș, Cocu, Mihai, să trăiți. Să trăiți, să trăiți. Berte, Ștefan, Baciu, Silviu și cam atât. Și Popa. Ce vorbești, mă? Nu, degeaba spun, degeaba spun. 23-19, minutul 1 și 20 de secunde. Nu sunt toți. Nu. Nu simt încrederea aia individuală. Aia o simt că lipsește, energia. S-a făcut și bine. Da. Mi se pare că Și el e al doilea, numărul 6, a doua eliminare. Bine, Alex! Hai, băieți, hai că aveți superioritate. Hai, băieți! Hai, Ștefane! Hai! Nu! Îl făcuse. Așa trebuie să se apere și. Au. Hai, Ștefan! Asta e, Alex! Băi, frate, bă, singur. Singur. 23-19, minutul 3, repriza a doua. Nova cu Gladiatorii. Da. Nu sunt în apele noastre. Deloc. Eu asta simt. Nu simt o diferență de valoare între cele două echipe. Ai văzut când au fost ai noștri pe valul ăla de încredere, au intrat 4-5 mingi în poartă consecutiv. Hai, băieți. Silviu 2 minute și cu gol a obținut maximum din
24 la 19, minutul 3 și 30 de secunde pentru Nova. Da. N-ai ce să faci. S-au dus la 5 goluri. Da. Nu ce să facă, asta e. Asta e, Ștefan. Bine, mă! ...24-20, minutul 4, repriza a doua. Nova în atac. Bine, Coco, bine. Bine, Coco. Minutul ăsta de 7. Da, e... Da, mă, știe să pivoteze. Exact. Și mare. Da. Știe să treacă în avantaj. Hai, Alex! Bine, mă! Hai, Bravo, Alex! Bine! Da, bine. Minus 1. 24 la 21 pentru Nova. Astăzi, 11 mai 2025, sala Facultății de Construcții a înscris Remarcibă om la om ce nu înțelegeți. 25 la 21, minutul 5 și 15 secunde. Hai, Coco. Da. Minutul 6, repriza a doua. Hai, a intrat pe o pică. No. 25 la 21. E dat pe jos, e înalt. Da. Nu, e bun portarul lor, e bun. Bine, spate bine. Da. Hai, băieți. Da. 26 la 21. Asta e! Hai, Popică! Da. Bine! Bine, Silviu! S-a arătat pricina! 26 la 22, minutul 7 și 45 de secunde, repriza a doua. Nova cu gladiatorii din nou! Silviu recuperează! Silviu recuperatorul! Baciu! Pune 2 goluri acum! A scos pune maximum! Mai pune 1! E 23! Mai pune 1! Mai pune un gol, că e 23! 26, mulțumim!
26 la 23, minutul 8, repriza a doua. Jocul s-a animat. Baciu dintr-o fază personală a obținut maxim gol și eliminare. Băi, ce poate să te dă? Bine, mă, Ștefane, mă! 27 la 24. Foarte greu aia la... Minutul 8 și 35 de secunde. Foarte greu la arbitraj. Da. Unde le putem? Bine. Hai, băieți! Opt și 55 de secunde. Minutul... Știi care e problemul? Că dacă îi băteai e cinstit. Da, necinstit. Stai puțin. Hai, mă, Nicoș, hai, tată. Silviu. Băi, Silviu, băi. E bun, mă, e puternic, da. A făcut faza aia peste braț, da. Mai bine îl lași. Băi, să-mi bat cu cel. Băi, să-mi bat cu cel. Băi, nu se concentrează deloc cu ăștia. Trebuie a lăsat până la urmă. Bine aici și Ștefanu. Aici e. Bravo, Berca. Bine, Alex! Hai, băieți, hai! 27 la 24. Baciu! Minutul 10, repriza a doua, scorul 27 la 24 pentru Nova. Hai, Popică! Bine, mă! Bă, cum se duce băiatul ăsta, mă? ...27 la 25. Hai că simt un pic de energie în sfârșit și la ai noștri. Bine! Bravo, băiete. Hai să nu pasă, hai. Hai să vedem ce putem face. Bine, mă! Bravo, Micuș, bravo! Poate scoate din joc. Da, așa e. Minutul 11 și 10 secunde, scorul 27 la 25 pentru Nova, dar suntem pe un val de încredere. Popica a încercat o floricică, un artificiu Așa, trebuia dat cu sete. Nu, că nu merge, că e bun portar. Bine! Hai, calm, băieți, calm! Hai, Popică! Asta e, mă! 27 la 26, minutul 11 și 55 de secunde. Hai, băieți, ați văzut că se poate!
Hai. Hai că și-au pierdut încrederea. Bine! Bine acum, hai. Micloș, Micloș! Hai cu egalarea, băieți! Asta-i, hai Ștefane! Bine, bine, Coco! 7 metri. Bravo! Brațul, corect. Bravo, i-a luat brațul. A văzut-o bine aici. Corect. Dă-o! Dă-o! Bine, mă! Fulgerător! Iskander! 27-27, minutul 13 și 10 secunde, repriza a doua. Gladiatorii cu Nova. Ah! Hai, gata. Ah. Qu'est-ce que tu fais? Ma perché? Hai băieți, ați văzut că se poate. Și nu să știi că nu s-a ajuns la scorul ăsta pe greșeala adversarului, doar pe jocul bun al nostru. Bine, bine Baciu! Asta e! Calm! Hai! Gata! Așa, Alex, bravo! Hai! Bine, Ștefan! Hai, băieți! O să jucăm cu portar pe teren. O să vezi. Da. Dacă n-ai o opțiune... Ah! Ești acolo! Da. 28-27. Asta e! I-a luat brațul aici. 28-27, minutul 14 și 45 de secunde pentru Nova. Time-out cerut de antrenorul echipei Nova. Dacă nu elimina, trebuie să jucăm cu un portar pe teren. Nu se poate face. Cum să? Dacă ne elimina jucătorii, în minutele astea puteți să jucați cu portar pe teren. A, da? Păi dar scoți de tricou și pereche. Aha, dar nu mai joci cu portar. Nu mai, rămâi cu unul. A, și un portar să devină jucător. Să devină jucător, da. Păi tu jucătorul. Îi dai De tricou. teren, da. Hai, să sperăm că nu se ajunge acolo. E jumătatea reprizei a doua. Aici, auzi? Aici a pus. 7 metri și putea să ducă și spre eliminare. Era mare înainte. Dar nu așa la pastile. Minutul 14 și 53 de secunde. Scorul 28-27 pentru Nova. Am avut posibilitatea să trecem în avantaj. Oricum am recuperat pe scorul de la pauză. Trebuie doar atenție. Perfect. Hai, Ștefan! Asta e! Bine, Popică! Păi și golul? Și golul nu? Las că l-avem pe Silviu. Hai, bă, dă-o! 28-27 pentru Nova. Silviu execută 7 metri fără replică. Da. Nici n-a gesticulat nimic. Atât, să-l lovești.
28 la 28, minutul 15 și 35 de secunde, repriza a doua. Astăzi, 11 mai 2025. Mamă! Hai! Da, da! Hai, băieți! Hai, băieți, ați văzut că se poate. Și puteți mai mult de atât. Să dăm, e bine să dăm. Da, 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 e foarte bine. Bine, mă! Asta da. Așa, da? 29 la 28, da. A scris Silviu și gladiatorii trec în avantaj în repriza a doua. Încercăm să gestionăm avantajul obținut. Da, da. Da, da, da. Și îl stresează, îl irită. Ce vorbești, mă? Ce vorbești, mă? Jaloane a făcut pe cuvânt, da. 29 egal, minutul 16 și 55 de secunde. Da. Hai că se poate. Asta e! Bine, mă! Bravo! 30 la 29, minutul 17 și 20 de secunde, repriza a doua. Hai, băieți! Fără gol, fără gol! Că-i gata, să sting. Deci pierd încrederea, da. Bravo! 27 ăsta joacă un pic haotic. Nu e rău intenționat, dar să resimte toată lumea. În urma contactelor cu el. O unghieră! Ce puțin. Și e julit, probabil. Da, se resimte baciul. Atenție la dublaj. Silviu? Mai are vreo eliminare? Trebuie să fii atent, băi. Aole! Trebuie să fii atent, hai, vezi? Aole! Nu așa, vezi? Mamă! Să joace cu portar de acolo. Dacă se înțeleg. Dacă mai dă prin... Hai, băieți! Of, da, Silviu a suferit a treia eliminare, cartonaj roșu. În momentul ăsta nu mai avem nici un jucător de teren rezervă. Baciu, dar nu e pe eliminare. Băi, criminal, băi! Ți-am zis eu de 27 la ăsta. Bă, ăla face berbecul ăla. Și tu o să-l găsești. Da? Și ei mai au rezervă? Mai au o rezervă, da. Dar noi putem să jucăm pe portar. Da. Ai înțeles? Da, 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 da. Putem să băgăm portarul. Ștefane! Ștefane! Bătrânul știe, mă, teren. Minutul 18 și 12 secunde, scorul 30-30. Avem atacul. Încep să apară consecințele eliminărilor, atât în echipa noastră cât și echipa celor de la Anova. Câte un jucător din fiecare echipă a primit cartonaj roșu.
Hai! No! Nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. Trebuie să fumezi? ...30 egal în continuare. Minutul 19. Asta e, perfect! Bine! 31 la 30 pentru gladiatori, minutul 19 și 35 de secunde. Hai băieți, că eu simt că se poate. Perfect, asta e! Ha! Hai, Ștefan! Nu ai cum! Nu trebuia asta! Minutul 20, 31 la 30. Așa e când ești prea sigur pe tine. Hai băieți, hai băieți. Hai că se vede că au obosit mai tare ca voi ei. Picior afară, corect. Hai! Hai că se poate, hai! Minutul 20 și 33 de secunde. Avem atacul! Coco! Este! Bine! 32 la 30. Hai, atenție că se poate, hai! Mai sunt 9 minute de joc. Îi simt cei de la Nova mai obosiți ca ai noștri. Hai că se poate, hai băieți, hai! Asta e Alex! Bine! Bine Alex, bravo! 33 la 30, minutul 21 și 25 de secunde. Bine! Bravo, bravo! Bine, Alex, bravo! ...7 metri, bine că n-a fost și cu eliminare, dar îl avem în poartă pe Micloș. Bine, Micloș! Gata, simt că meciul e al nostru. 33 la 30 în continuare, avem atacul. Minutul 22 și 25 de secunde. Ștefan! Coco înscrie! Și uite, așa se face istorie. 34 la 30, minutul 22 și 40 de secunde, repriza a doua, gladiatorii cu Nova. Mamă, ce șut frumos, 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 da? Ce-ți vrei să faci? 34 la 31, minutul 23, mai sunt 7 minute de joc. Hai, Coco. Bine! N-a fost astăzi în forma lui consacrată. Ce să facem? 34 la 31, Nova are atacul. Îi simt obosiți, îi vezi, îi simt că nu mai au...
mult în atac, corect, bravo. Corect, Berca, corect. bravo. A fost bine, Da, Becker, Berca. da, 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 da. Da! Noi nimic, îl avem pe Micloș în poartă. Acest magician. Ah. 34-32. Hai cu gol neapărat. Contra-atac ăla, trebuia să-l lasă ușor. Bine, mă! Da, da. (24-25). Timpul 24 și 30 de secunde, scorul 34-32 pentru gladiatorii. Da. 34-33. Bravo! Hai că a făcut bine Alex. Da. De cum e 34 la cât? La 33. E 33, doamnă! E 33! E bine. Nu uite bine, pus să Da, mă, da. două. Trebuie să dăm gol. Dacă dăm gol acum, da, îți dai seama, mai sunt 6 minute de joc. E de joc, nu de joc, Dacă- e de joc la tabelul cu asta acolo. Nu, am mers bine, auzi? Am mers bine, m-am mutat pe să. Da, la aerul să vă dați seama. Vă dați seama, nu? Să fim la tot. Hai băieți, ați văzut că se poate. Pentru minus 1. N-ați depins de jocul lor slab. Hai băieții! Hai! Și reîncepem repriza a doua după time-out în minutul 24 și 50 de secunde, scorul 34-33 pentru gladiatori cu Nova. Astăzi 11 mai 2025. Bine! Bravo! Bravo, Ștefane! Hai că și Baciu a jucat bine și Baciu. Prima tăi la tabelă. 35-33. Să nu luăm gol acum și am câștigat. Uite-te la mine ce spun. Fără gol acum și am câștigat, gata. Hai, bine, frate, știi. Mamă, dar trage. Da. Să fie acolo, trage bine asta. Bine, mă! Ei, ce dracu acum că era ăla? Că se semicercul. Hai! Sunt mai puțin de 4 minute de joc. Pasiv! Bine, mă! Da! Da, trebuia să dea. Lasă-mă, încet, e bine. 35-33, minutul 26 și 30 de secunde. Hai să dăm pas. Hai cu gol! Hai cu gol! Hai, Popică!
Hai! Hai! Hai, Alex! Bine, Baciu! Gol! Baciule, bine! 36 la 33. Minutul 27. Bine, Baciule, bravo, mă! Bravo, Baciule! Dacă nu luăm gol acum, e gata. Bine, mă! Ce-a mă, băieți? Hai, luați-o pe asta! Scoateți-o pe asta, băi! Asta te duci casă. Da. Hai! Pasiv! Bine! Bă, ce dracu tu? Pasivul ăla nu mai merge! Bine! Bine, Micloș! Bravo, Micloș! Bine, Micloș! Ce vorbești, mă? Suntem în minutul 28 și 10 secunde. Picior! Bine, Micloș! Bravo! Calm! Calm! Du-te! Bine! Hai, Mihai! Gol! 37 la 33. Minutul 28 și 40 de secunde. Din nou Micloș face magie. Asta e. Uite-l pe Popică! Băi, dă-o, măi, Mihai, măi! Băi, să-mi bă! Nu-i nimic, nu-i nimic, lasă. Hai, hai! Hai. Bă, să-mi... Băi, că putea să... Lasă foarte putea bine. să o ia. Am intrat în ultimul minut de joc, scorul 37 la 33. Dacă... Hai. Hai că e gata, ați câștigat meciul. Bravo, v-am zis. Bine, mă! Bine, mă! Hai, mă! Bine, mă! Bine! Bine! Du-te! Du-te, hai! Bine! Ia! Ce vorbe, mă? 4 parade, mă! Bravo, mă! A fost golul ăsta, mă! A, da? Da. Bine atunci! Am văzut-o. A! Gata! 38 la 34. Hai că unul, hai că Hai ca unul! Pentru palmares. pentru spectatori. 4, 3, 2, 1, 0! Victorie frumoasă! Scor final 38 la 34. Gladiatorii cu Nova. O revenire spectaculoasă, repriza a doua. Bravo, băieți, bravo! Și n-am avut echipa, nu trebuie. Bravo! Bravo, băi! Îl putem declara pe Micloș eroul meciului? Da, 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 sigur. 4 parade, el cu Ducadam, a? Deci asta a fost istoria meciului între Gladiatori și Nova. Scor final, victorie pentru Gladiatori, 38 la 34. Astăzi, 11 mai 2025, sala Facultății de Construcții. Ne vedem data viitoare. Numai bine! Deci se joacă pentru